Salut, Silvan, ce faci? Hei, bună Ancuța! Uite în testare. În testare de ce? Păi m-au băgat într-un tub. Cum adică în tub? Da, să fac niște teste Teste pentru? audiofonice. Pentru ce faci tu asta? Vreo ceva, muzică nouă sau ce? Nu, avem un proiect, Așa. bine, care, mă rog, a fost bazat pe un studiu foarte amănunțit al OMS. Așa. uh, Ce OMS? Organizația Mondială a Sănătății. Da. Și peste 100.000 de oameni sunt grav afectați de persoanele care merg pe stradă sau în aglomerări cu telefonul vorbind pe speaker. La piață, pe stradă, da, am văzut la metrou. Exact. Da, Exact. vorbesc ca nebune, ascultă podcasturi, chestii. Da, oriunde, în metrou, pe stradă, Păi și ce? ca Care și e? când ar fi singuri pe lumea asta, știi? Și care e soluția sau ce se întâmplă? Adică Păi asta e problema, că OMS-ul a avertizat că există grave afecțiuni psihice ale celor din jurul acestor persoane care vorbesc la telefon pe speaker. Aha, bun. Și am inventat un brevet recent, l-am înregistrat deja ca invenție. Da. E un patent care are practic 3-4 variante extinse ale acestui tip de produs și practic e reprezentat de o sferă Așa. care este, mă rog, dintr-un material plastic, bine, un silicon de înaltă calitate, care se poate umfla singură, e self-inflated. Așa, și ce faci cu ea? Pleci cu ea frumos în rucsăcel și când știi că ai această problemă să vorbești pe speaker în aglomerări urbane, îți tragi această bulă pe cap. Așa, și? Ea se ajustează automat pe gât, Da. are un orificiu în care bagi telefonul. Așa, nu mai ții cu mâna telefonul. Nu. Că ăștia așa merg cu mâna. Da, deci știi pe aia care merg pe stradă Da. cu mâna și urlă în telefon și bineînțeles că toți cei din jur aud inclusiv conversația sau înjurăturile sau ce Dumnezeu mai vorbesc ei acolo Da, așa se despre, întâmplă. nu știu, saramură de crap, eu știu, Da, diverse. Că copilul nu știu ce prostie a mai făcut și poate nu vrei să asculți tu pe Da, stradă. nu mă interesează. Ei, la recomandarea rudelor sau prietenilor de bună credință, sunt nevoiți să-și achiziționeze un astfel de device, de dispozitiv. Bula, da, gonflabilă. Și stau în bula lor și merg cu ea. Da, ea e Cap, transparentă, există două variante, varianta Așa. standard și varianta premium. Varianta standard are, mă rog, oglinzi laterale, iar varianta... Ca să vadă, da. Da, o să-ți explic de ce, pentru că e pentru siguranța lor în primul și în primul rând. Da. Și mai e și varianta premium care are deasupra o dronă ca să-ți asigure un perimetru safe. De ce? Pentru că pe cei pe care i-ai deranjat de cursul vremii și așa mai departe, în momentul în care îți vei achiziționa această bulă, e clar că vei fi depistat pe stradă că ești unul dintre aceia care vorbesc pe speaker la telefon. Corect. Asta zic. Vedem prețurile, sunt multe discuții în momentul de față, dar eu cred că o să fie o bubuială. Foarte bună inițiativă, foarte bună. Da, Foarte bună. da. Sunt unii care și în lift vorbesc așa, e groaznic. Da, mai ales când sunt 10-12 persoane în office building-uri. Da, e groaznic. Da. Bun. Bravo, îmi place, investesc. Mă, nu știu, vedem, eu acum testez să văd exact care este feeling-ul, de-aia mă aflu aici. Da. Și după aia o să intre în producție. Acum, nu știu, estimăm că, ca și trend, estimăm că vorbim de milioane de bucăți ca și nevoie în primă fază. Probabil că să ajungă la 100 de milioane, că deja fenomenul ia amploare, probabil că ai văzut. Da. Bine, și asta nu numai în București, în România, nu, peste tot. Adică, Deci fiecare practic cu bula lui. da. Și să meargă pe stradă, au asigurată și securitatea, ți-am povestit de cele două variante. Da. Eu cred că e un lucru bun pentru toată lumea. Este.